să mergem. Hai, Rebecca, la tati. Hai la tati. Bravo! Hai, vii și la mami acum? Primii pași. Hai și la mami. Mai așa. Hai la mami. A scris în ăsta. Hai la mami. Hai la mami. Hai. Fuga la mami. Hai, fuga la mami. Hai. Hai la tati. Hai la tati. Dă-te mai încolo, dă-te mai încolo. Nu mai ne vedem. Nu-i nimica. Hai, darling, hai. Hai la mami. Hai la mami. Fuga la mami. Hai. Fuga la mami. Bravo! Bravo! Am făcut mai mult de 4 Mai pași. mult mai Hai la mult. tati. Hai la tati. Uliu. Dacă Hai la șocolește pe darling. Tati nu vrea să alerge. Își dă drumul așa. Bravo! Hai. Bravo! Hai la mami. Hai la mami. Opa, nu așa, tati. Tati, nu te-a ținut tati. Așa. Hai. Hai, fuga, că vine darling. Alunecăm, mami. Alunecăm. De aici avem pornire bună. Darling. Hai. Darling. Hai, te duci la tati? Opa! Opa! Bravo! Bravo! Am făcut primii pași. Gata? Gata? Hai să o prindem pe darling de Hai, coadă. prinde pe Darling. Hai, prinde-o pe darling de coadă. Hai. Bravo! Bravo, bebe! Fuga după Darling! Fuga după Darling! Fuga după Darling! Hai, fuga la tati! Hai, vină la tati! Ta! Ce-i acolo? Te duci la cameră? Hai să mergem la cameră. Hai. Hai să mergem. Hai. Dar ce-i place să-i dea drumul așa? Hai să mergem la... Bravo! Bravo, bebe! Ia zi! Bau! Hai să o sunăm și pe nana sa. Bravo, Rebecca! A ține fetiță mare! Opa! Bravo, Rebecca!